față are o istorie, ce puțin din punctul de vedere. Anul trecut, cred că mergeam spre servici și la un moment dat îmi sună telefonul, de obicei răspund la toate telefoanele și de cealaltă parte a firului mele, bună ziua, sunt avocat George Șerban. Primul meu gând, o stai că am făcut ceva greșit. Mă contactează un avocat, ceea ce sunt măsuri de rar. Dumneavoastră sunteți managerul muzeului, și deodată mi-a venit o idee că e ceva, o problemă cu muzeul. Și acolo, într-un cuvânt, știți că eu sunt un mare iubitor de artă. Și ce s-a întâmplat? Un avocat iubitor de artă. Și, într-adevăr, pe parcursul, nu exagerez, cred că prima oară am vorbit cam o oră la telefon. Sau ați vorbit aproape o oră la telefon. Și v-am ascultat cu cea mai mare plăcere. Eu ore de lucru. Am înțeles. Acum înțeleg. Mi-a expus foarte frumos și foarte pasionat proiectele pe care vrea să le facă și pe care le-a făcut în domeniul artei, iar în scurt timp mi-a trimis și câteva albume foarte frumos realizate. Le puteți vedea în vitrinele din această expoziție. Și iată, cam după un an de zile, unul din aceste proiecte s-a concretizat la Tulcea și îl avem alături de noi pe domnul avocat George Șerban, colecționar, entuziast de artă. Și fost judecător la Tulcea. Acum 40 de ani. Mi-a zis și asta, dar nu uitat. Și colaboratorul dumnealui foarte bun, domnul manager al muzeului Brukenthal, domnul Alexandru Chituță. O să-i las pe domniile sale să prezinte această expoziție, care temată, sincer, mă cam depășește, dar sunt convins că aveți toate cuvintele la dumneavoastră. Mulțumim! Bună ziua tuturor! Așa cum spunea domnul director, e o expoziție în colaborare împreună cu Muzeul Național Brukenthal, cu colecția avocatului George Șerban și cu ambasada Japoniei în România. Din păcate, excelența sa, domnul ambasador, nu a putut fi prezent la acest eveniment. Promite să vină la lansarea catalogului expoziției, care îl avem aici. Dar dați-mi voie în prima fază să adresez cuvântul excelenței sale domnului Takashi Katai, ambasadorul Japoniei în România. Felicitări cu ocazia deschiderii noi expoziții Samurai Legendele Japoniei la Tulcea. Meticulos curatoriată de Muzeul Național Brukenthal, în colaborare cu Muzeul din Tulcea, în colaborare cu colecția George Șerban și Festivalul Internațional de Teatru de la Sibiu, această expoziție oferă o călătorie fascinantă în inima culturii și tradiției japoneze, evidențiind moștenirea durabilă a nobilimii samurai. Dacă veți căuta cuvântul samurai într-un dicționar englez-japonez, apare ca războinic, dar cuvântul samurai are mai multe nuanțe decât atât. Valorile precum curajul, integritatea și respectul pentru ceilalți, pe care le are samuraiul, se bazează pe ideea că cei care dețin puterea militară ar trebui să fie riguroși în pregătirea și comportamentul lor și că nu ar trebui să fie indulgenți cu ei înșiși sau să aibă mulțumire de sine. Este atât de inedit că domnul George Șerban și Alexandru Chituță, care are o cunoaștere profundă a culturii japoneze, să organizeze o expoziție inedită pe meleagurile Dobrogei pe o astfel de temă. Aștept cu nerăbdare să văd cum este expusă. Acest eveniment marchează o etapă importantă în consolidarea relațiilor noastre bilaterale după semnarea declarației de parteneriat strategic dintre Japonia și România în anul 2023. Declarația a pus o bază solidă pentru colaborare în diverse domenii, inclusiv schimburi culturale. Prin inițiative precum această expoziții de stampe japoneze organizate în decursul ultimilor 5 ani la Sibiu, Timișoara, Baia Mare, Iași, Suceava, Galați, București, Ploiești, Cușteni și așa mai departe, continuă să consolideze legăturile de prietenie dintre popoarele noastre. Mă angajez să consolidăm în continuare colaborarea între cele două națiuni ale noastre. Mulțumesc din suflet organizatorilor, sponsorilor și tuturor celor implicați în realizarea acestei expoziții. Încă o dată, dedicarea și pasiunea dumneavoastră au adus la viață frumusețea artei japoneze. În încheiere, vă invit pe fiecare dintre dumneavoastră să vă bucurați de această expoziție și doresc ca ea să ne inspire, să ne asumăm valorile curajului, integrității și respectului pentru ceilalți, așa cum au făcut-o samurai. Bucurați-vă de expoziție. Excelența sa, domnul
Takashi Katai, ambasadorul Japoniei în România. Așadar, din câte cunoaștem, din câte ni s-au furnizat din informații, este o premieră în spațiul Dulcean. Domnul profesor Pal, cred că cunoaște mai bine dacă au mai fost expoziții în ultima vreme, în istoria recentă sau nu, de stampe japoneze. Pentru mine este o bucurie, după ce am petrecut aici, ca Ovidiu, în exil, Părinte Felix, o parte de aproximativ 8 ani de zile, să mă întorc din nou. Din nou, pentru că colecționarul George Șerban, de obicei, în expozițiile pe care le facem, vine și cu partea aceasta sufletească și în diferite orașe unde a activat, el menționează faptul că are o datorie de suflet de a aduce și ceva locului în care el a trăit. George Șerban este născut în Bărgan, trăiește și activează și profesează la București, însă a spus de mai multe ori, ar trebui, în locul în care mi-am început stagiatura în partea aceasta de drept și legislație, să aduc ceva orașului și să ofer ceva orașului, orașul care m-a format, în care am trăit, în care am lucrat, care m-a plătit și așa mai departe. Și la fel, a spus că trebuie să ofere ceva și Ploieștiului. Ei, orașele acestea sunt printre, să spunem așa, ultimele în parcursul nostru, pentru că colaborarea pe care Muzeul Național Brukenthal o are cu colecția și cu avocatul George Șerban este de mai bine de 8 ani de zile. Am putut organiza în acest timp mai bine de 100 de evenimente, expoziții, lansări de carte, conferințe și așa mai departe, cu tot ce înseamnă, să spunem așa, artă. Colecția George Șerban are o colecție impresionantă pe ce înseamnă artă românească. Și am putut să facem expoziții de artă românească, de grafică românească, 100 de ani de artă românească, 50 de ani de grafică românească și așa mai departe. Tot ce înseamnă artă europeană, gravură și grafică de la Dürer până în prezent, și tot ce înseamnă stampe japoneze este cea mai importantă colecție de stampe japoneze de pe teritoriul actual al României, aici incluzând și colecțiile muzeale, colecțiile academiei și colecțiile colecționarilor privați. Noi am adus aici o mică parte din ce înseamnă stampa japoneză. Îi mulțumesc și doamnei dr. Aurica Ichim, managerul Muzeului Municipal Regina Maria din Iași, care împreună cu o parte din colectiv a dorit să coboare de la Iași spre Tulcea și să vină să vadă această expoziție. Noi am făcut o premieră la Iași, unde am expus pentru prima dată stampe japoneze. Povestea stampelor japoneze este o poveste inedită. Pentru spațiul românesc este cunoscută această temă și această parte a artei de aproximativ 20 de ani de zile, când Muzeul Național de Artă a României a început să expună o parte din colecția pe care Muzeul de Artă a României o are, apoi a început și Biblioteca Academiei Române și apoi Muzeul Brukenthal, în colaborare cu colecția George Șerban, a putut ca în 5 ani de zile, cu axele pe care Muzeul Brukenthal le are, să putem să organizăm 22 de expoziții în țară. Asta înseamnă să valorificăm și să promovăm arta japoneză, o artă care a intrat în Europa târziu, chiar dacă începuturile artei japoneze, a stampei japoneze, datează din secolul XVI, din perioada Edo, din perioada shogunatului, când începeau să se producă stampe japoneze, în primă fază în două culori, alb și negru, și apoi au început să se producă în serie aceste lucrări. Domnul Palu cred că știe foarte bine, pe plăci de cireș, de aceasta și dimensiunea aceasta, care este destul de fixă la o stampă japoneză, pentru că atât era placa de cireș, se făcea ca și o gravură lucrarea și apoi începea să se tragă pe placa de cireș mai multe serii. Diferența față de stampa japoneză și arta europeană este faptul că acestea nu sunt numerotate. Nu știm câte au fost din serie. La gravură europeană știm 1 din 10, 1 din 100 și așa mai departe. La stampa japoneză nu cunoaștem. După perioada shogunală, perioada Edo, vine perioada Meiji. Sau perioada, să spunem așa, de înflorire, sau perioada imperială în Japonia, când Japonia se deschide, poate paradoxal acum,
pentru noi să credem că de la 1868 Japonia se deschide spre lume și încep să vină culori din Europa, artiști din Japonia să colinde în Europa, împăratul să investească în modernizarea Japoniei și atunci există un schimb. Iar stampa japoneză, să spunem așa, se colorează mai puternic decât în perioada Edo. Vin culorile albastru de Prusia și așa mai departe, roșu, și atunci avem, o să vedeți în sală, sunt câteva stampe japoneze din perioada Meiji, o să vedeți în etichete de scrie, în camera 5, mai colorate. Dar stampa japoneză a început pe teme. În primă fază, teatrul Kabuki. Personaje ale oamenilor care făceau teatru au ajuns atât de cunoscuți și de importanți, încât lumea dorea să aibă stampe japoneze cu actorul care îl vedea în teatru. Atunci au început stampele japoneze cu teatru Kabuki. Vorbim de 1500-1600. Nu facem comparație cu ce aveam în România la 1500-1600, ca să vedem diferența de cultură și civilizația care totuși există. Apoi au început stampele pe partea de natură. Peisaje sau Marele Val, care îl știți, care am fi putut să-l aduce Marele Val, așa ca și o legătură cu Dobrogea și cu Marea. Apoi au început temele istorice. După temele istorice au început curtezanele și femeile frumoase, numite sugestiv Bijinka. Și apoi au început tema erotică, Shunga, pe care am putut expune-o în premieră în România, la București și la Timișoara. Ei, și mai există tema samuraiului. Este o temă nouă în România, în premieră, pe care am lansat-o anul acesta cu prilejul Zilei Japoniei la Sibiu în februarie. Și apoi această temă colindă. Deci, cam acestea sunt câteva date introductive pentru dumneavoastră la vernisaj, ca să cunoașteți ce înseamnă stampa japoneză. Cum a ajuns stampa japoneză în Europa? Ca și hârtie de împachetat. După, la începutul secolului XIX, mijlocul secolului XIX, diferite pachete din Japonia vin în Europa împachetate în stampă japoneză. În special obiectele de porțelan. Erau împachetate în stampa japoneză. Stampa japoneză are un declin în Japonia în secolului al XIX și atunci vin în Europa ca și hârtie de împachetate. Europenii le deschid, văd că sunt un fel de litografii, le presează și le salvează. Și atunci, prin schimb, stampa japoneză ajunge în Europa. Dacă ar fi să ne dăm seama ce valoare începe să aibă stampa japoneză în secolul XIX, ar trebui să vă spun câteva nume de mari artiști din lume, ai lumii, care s-au inspirat din stampa japoneză sau care au colecționat stampa japoneză. Vincent van Gogh avea o colecție impresionantă de stampă japoneză, 750 în 80 de profesionistul, dintre care o lucrare mare, o curtezană, pictată de Van Gogh, expusă acum la Amsterdam, Muzeul Van Gogh, există după o stampă japoneză. Monet. Și în toaletă avea stampă japoneză. Toată casa lui Monet era o stampă japoneză. Câteva sute de stampe japoneze îi decorau toată casa. Edouard Degas, Toulouse-Lautrec. Au fost artiștii importanți ai lumii care s-au axat pe stampa japoneză și până la urmă au fost artiștii care au dus stampa japoneză la o anumită valoare. Dacă o să dați un simplu search pe Google, o să vedeți că expozițiile de stampe japoneze în lume sunt foarte rare. Dacă o să dați acum Exhibition Japanese Stamp sau Japanese Print pe Google, nu cred că o să vedeți în lumea acum, în momentul de față, în lume, pe tot mapamondul, mai mult de 10-20 de expoziții de stampe japoneze. De ce? Pentru că stampa japoneză față de sculptură sau de pictură, fiind făcută pe hârtie, este foarte delicat, iar regulile conservării sunt foarte stricte. Și atunci nu poți să expui la orice lumină și la orice temperatură stampa japoneză și pe un timp foarte îndelungat. Important în România este faptul că un colecționar privat, în mod benevol, gratuit, oferă o mare parte din colecția sa pentru muzee și pentru circuit și pentru vizită. Mai mult decât atât, oferă și tombolă și puteți
ați văzut pe site-ul muzeului de aici, să participați și la sfârșitul expoziției să câștigați o stampă japoneză oferită cu generozitate de George Șerban. Așadar, este o invitație. Vernisajul este un act doar de anunțare a unei expoziții. Dumneavoastră sunteți cei care, sau publicul vine, vede, caută, cercetează. Nu facem acum un curs de artă în cadrul unui vernisaj și dumneavoastră aveți un timp redus și noi avem un timp redus, trebuie să mai plecăm și acasă. Și atunci v-am dat doar câteva informații în ce înseamnă stampa japoneză și să vă introducem în ce înseamnă arta soarelui de sare. Stampa japoneză. Tema aceasta a samuraiului, o cunoașteți, este o temă foarte interesantă, o și din filme, o și din cărți. Iar expoziția are și un fundament, să spunem așa, de restituire a unei greșeli pe care România a făcut-o la început de secolul 20, când un mare ambasador român, Bădulescu, a dorit ca în timpul monarhiei, în anii 1920-1940, el a fost ambasador în Japonia, a colecționat foarte multe stampe japoneze și obiecte japoneze, să facă un muzeu oriental. Există planul, lângă Herăstrău, frumos, ca o pagodă, ca o casă japoneză. Din păcate, în România nu s-a putut face lucrul acesta. A început războiul, iar printr-o discuție pe care a avut-o în sudul Franței, Bădulescu, și plângându-se primarul din Menton pentru faptul că, iată, colecția sa nu poate să aibă un sălaj, un muzeu, primarul din Menton din Franța i-a făcut invitația să vină cu colecția în Franța și colecția să fie așezată într-un muzeu special. Lucrul pe care Bădulescu a trimis din România în Franța 3 vagoane de artă orientală, pe care România le-a pierdut, așa cum mai târziu România pierde ce înseamnă, să spunem așa, colecția Brâncuș, tot în mediul francez. Ei, expozițiile de stampe japoneze pe care le facem împreună cu George Șerban punctează și faptul că România a fost conectată la tot ce înseamnă cultura și civilizația japoneză. Catalogul există pe site, se poate răsfoi. Este a doua ediție a catalogului de la Sibiu de anul acesta, însă să sperăm că realizat cu sprijinul doamnei Gilia Lazar și a companiei JTI, sponsorii noștri, și să sperăm că în viitorul apropiat, excelența sa, ambasadorul Japoniei, va putea să vină la Tulcea și să lansăm atunci, să mai facem încă un eveniment și să vă invităm pentru acest catalog. Mulțumesc de asemenea Hotelului Europolis și domnului Radu pentru faptul că a sprijinit realizarea evenimentului de stampe japoneze la Tulcea. Sunt prietenii noștri care vin și la Sibiu și la București, pe care dumneavoastră îi aveți aici, așadar folosiți-i, ne-i folosim. Le mulțumesc foarte mult pentru generozitatea cu care au putut să ne primească și să organizăm această expoziție. Mulțumesc conducerii CEM pentru faptul că, iată, au organizat o premieră în spațiul Dobrogean și îl invit pe George Șerban să ne spună câteva cuvinte. Vă mulțumesc! După ore de convorbire cu domnul director, nu puteam să nu convin. Deci eu revin după 40 de ani, am fost stagiar judecător aici și prietenul meu din acea perioadă, Radu Vasile, care e director la Europolis, a rămas aici. Mai avem un prieten care are o mică problemă de natură medicală din București, n-a putut să vină, dar e o poveste de suflet. La toate orașele unde eu am fost, Ploiești, Iași, cu Iași am început. M-au și făcut cetățean bolnavi. Mai am de lucru. Da. E o poveste foarte frumoasă, colecția de artă. Colecția de stampă japoneză este și mai și. Eu am început o studenție cu cărți. O să vedeți pe aici câteva cărți, ele sunt mai recente, dar sunt cărți cu ilustrații, cu xilogravuri. Expoziția ca atare am încercat să o împărțim cumva. Începem din camera aceea cu perioada cea mai veche, Edo, și cu primul samurai, care au existat în 1180-1192, ce vrem, nu? Au existat luptele dintre clanuri, Taira și Minamoto. A câștigat Minamoto, îl vedeți acolo pe pictura aia, este o pictură
pe mătase, a câștigat și el este primul shogun. După care au tot urmat, pentru că japonezii s-au tot bătut între ei, spiritul ăsta lor sanguinic, până când, în secolul XVI, au apărut 3 mari unificatori ai Japoniei. Toți sunt mari samurai. Era epoca samurailor. O să vedeți, paranteză mare, pe film, la Netflix, vedeți 47 de Ronin, vedeți cucerirea Japoniei și mai vedeți Shogun, care sunt foarte apreciate și foarte în top, să spunem așa. Așadar, samurai au condus Japonia până când a venit împăratul Meiji și a scos din toată povestea asta și au devenit cărturari, profesori, etc. Că erau niște oameni foarte pregătiți, nu numai fizic, dar și în spațiul spiritual, cultural. Așadar, începem cu epoca Edo, 1603, avem acolo câteva ilustrații, câteva xilogravuri despre Minamoto, sunt acolo, despre frații Go. Alex a dat titlul acestei expoziții, Legendele. Aici noi nu avem artefacte decât niște mici namadu, săbi și așa mai departe. Noi ce vedem aici este arta ukiyo-e, arta care apare în 1600 încoace, și avem imaginea samurailor, care sunt fie samurai, cum sunt ăștia, din 47 de Ronin, fie actori kabuki, eroi de samurai. Așadar, am început pe săli cu Laura și trebuie să-i mulțumesc mai întâi Laura, am lucrat excepțional cu ea. Am zis că dacă o dați afară, o iau la mine și dau salariul meu. Mă dau. Poate e tentat. Eu am asistente de la istoria artei cu care fac. Așadar, am făcut o palotare foarte frumoasă, mergând în epoca Edo și ajungând aici, la epoca Meiji. Tot ce vedem aici este vorba de fel de povești ale samurailor, care sunt, mai citiți, sunt, internetul e plin și filmele sunt. Kurosawa a făcut, vă recomand, 47 de Ronin, ediția neagră din anii 50, pe care apare și cu Kevin, îl chema mai colorat încoace. Avem aici, într-adevăr, o sală 47 de Ronin. Ea este cea mai interesantă poveste a Japoniei. S-a întâmplat în realitate 1702-1704, când, într-un schimb neelegant între șeful de protocol al shogunului și un daimyo, care era un șef regional, s-a scos sabia și atunci shogunul a zis seppuku, asta era la samurai, era ceva normal, iar toți samuraii lui au devenit ronin, adică fără stăpân, și au plecat. N-aveau nici dreptul să se răzbune. Numai că 2 ani de zile, tot au mutat în Japonia, s-au strâns și au revenit. Și l-au ucis pe Kira și asta a fost povestea. Și atunci shogunul i-a condamnat la moarte la povestea asta. Era o mare onoare să-ți scoți stomacul afară. Ăștia sunt. De altfel și kamikazele, nu dacă te gândești. E o poveste foarte, foarte frumoasă. Teatrul Kabuki a prezentat o mii de variante. Toți artiștii, și aici avem unul dintre top 3, să spunem așa, în Japonia, top 3-4. Este Kunioshi. Aici sunt cei 47 de Ronin, dar n-am pus decât 4 aici, că nu avem loc. Este chiar 47. Este o ediție pe care am cumpărat-o de la Londra. Toate sunt originale și câteva dintre ele sunt restaurate în România. Mari probleme cu restaurarea de artă japoneză. Este o hârtie subțirică. Am înțeles că aveți departament de restaurare, dar nu aveți de japoneză. E mai japonat. Nu ne-au Da. Eu am restaurat sute de lucrări, pentru că nu le mai găsești. Ele au 150, 200, cum o să vedeți acolo, 300 și ceva de ani. Nu le mai poți găsi. Ele sunt culori vegetale. Până când a venit epoca Meiji, sunt culori vegetale, nu le place lumina naturală și nu le place umezeala. Prin urmare, japonezii le puneau și în casă, vântul și așa mai departe. Așadar, această poveste este, cu samurai, este prima pe care noi o facem în România și foarte rare în lume. Și am văzut și Alex a fost la bază, dacă ai văzut la Repeți, ai văzut artefacte. Ei au marele muzee ale lumii și sunt în toate în Europa, dar nu mai vorbim de Japonia, au artefacte serioase care ajung să-i cata la milioane de euro și genul ăsta de Edo, adică sunt foarte scumpe, nu te poți apropia, pe de-o parte. Pe de altă parte, există colecționari din 1800 și care au cumpărat ieftin din Japonia la momentul X, atunci, sau după război, și sigur le-au donat muzeelor. Sunt cel mai important muzeu pe zona asta, este British Museum, avem în Statele Unite, că noi nu ne comparăm. Muzeul nostru național are 1400 de stampe și Academia Română are 1100. George Șerban are 2500.
cumpăr tot timpul, și aseară am câștigat una, eram la masa lui, cumpăr tot timpul și îmi imaginez diverse teme. La anul avem probabil două noi teme. În afară de asta, pe de o parte, ne interesează să aducem aceste minuni pentru că ele sunt o comoară a lumii, nu e vorba de România aici. Și chiar Europa este foarte subțire. În Statele Unite sunt foarte bine vândute și la prețuri foarte mari, Japonia la fel. Toate muzeele mari ale lumii fac expoziții și se plimbă de acolo. Chiar am fost în Italia asta cu el, la o prietenă de-a noastră, Rosela Menegasu, care a avut o expoziție fabuloasă a unui colecționar de la Polonia, nu? Dar ce lucruri avea la Polonia. România nu are niște valori. Noi nu avem marele valori, care costă, mă rog, ultimul preț, una ca asta, 2.600.000 de euro. Noi nu-l avem. N-am fost în stare să cumpărăm povestea. Dar avem multe. Adică și n-am nimic cu ăștia de la muzeul de acolo, că nu merită mai mult, dar au făcut 5 expoziții în 30 de ani. Cum copiii aceștia care sunt elevi sau, mă rog, studenți, cum să aibă ei cunoștință de cultura japoneză, de arta japoneză, dacă tu nu le scoți de acolo frumos, că nu se întâmplă, că nu, de 6 ani de zi nu am făcut o expoziție, de exemplu, și Academia Română face câte 2 săptămâni. Ce să vezi în 2 săptămâni? La noi am făcut de 3 luni, am prelungit până la 6 luni și la Timișoara, nu? La Cluj peste tot s-au prelungit expozițiile. Aici am zis să închidă octombrie, dar puteți ține și mai mult, fără plată, că deocamdată suntem din luna de octombrie. În fiecare expoziție donez o lucrare care, mă rog, așa am decis, ea va fi pusă la tombolă pentru studenți și pentru elevi, pentru că aici focusez interesul meu. Vreau să văd unul dintre studenți sau unul dintre elevi că o are în casa lui și că poate se duce să-și dezvolte cultura. Cultura japoneză e mare, enorm, și țara ca atare e mare, are pic 4 din lumea asta. Deci e păcat să nu... Bun. Dar trebuie să-i mulțumim aici și domnișoarei profesor Laura Caraman, care a făcut kimono specifice acestei teme excepționale. Ea nu poate că astăzi e în altă parte, dar ea ne însoțește la toate expozițiile și sigur că îmbunătățește imaginea. Excepțional s-a făcut panotarea aici, încă o dată mulțumesc Laurei. Am lucrat excelent pe mail, via mail și aveți aici în plus un filmuleț pe care o să-l dați să vă uitați cei mai curioși și cu muzică japoneză. E filmulețul pe care eu l-am făcut în 2018 la Teatrul Național cu Ion Caramitu. Îl avem aici și el prezintă apariția și evoluția stampei japoneze. E mult de vorbit, dar eu zic să mai citiți, dați un ochi pe rețele, uitați-vă la Netflix diseară la Shogun, este fabulos, la cei 47 de Ronin. Vă mulțumesc! Ora aia a fost extraordinară. De doamna director Aurica Echim, venită de la ea special, să ne spună și domnia sa câteva cuvinte. Bună seara, stimată domnule director, dragi prieteni, stimată domnule avocat, director al orașului meu, da, dragă Alexandru Ghituță, părinte consilier, distinse doamne, stimați domni, e o bucurie pentru noi, am coborât așa până la Tulcea. Dacă domnul avocat își amintea că a fost aici procuror, judecător, da, așa, dumneavoastră procuror ați spus, eu am luat-o așa, eu am venit cu plăcere, fiindcă și eu aici am participat la numeroase sesiuni de comunicări ale muzeului și mi-am spus că trebuie să vin. Istoric fiind de profesie, întotdeauna documentul și actul în sine confirmă. Am venit să confirm colaborarea dintre Muzeul Municipal Regina Maria din Iași și domnul avocat și domnul director al Muzeului Municipal și totodată am venit cu speranța că domnul director, care a avut amabilitatea și am
schimbat câteva impresii înainte de a începe această expoziție, că vom avea o colaborare frumoasă. Să știți că am încercat cu domnul director să creionăm o expoziție la Iași. Domnul director așteaptă, bineînțeles, ce dorim, sperăm să putem realiza. De altfel, Muzeul Municipal și-a propus și a reușit în mare parte și reușește în continuare să creeze adevărate punți culturale. Dacă am trecut Carpații, am trecut și Milcovul, iată că am trecut și aici la dumneavoastră să ajungem și la Tulcea. Vreau să spun că sunt bucuroasă că sunt cu dumneavoastră astăzi aici și am emoții. Privind de dimineață spre Dunăre, așa, la micul dejun, veneau amintirile frumoase despre acest oraș, despre participările la simpozioane, despre oamenii pe care i-am cunoscut aici. Așa că mă voi întoarce la Iași cu dumneavoastră în suflet, cu speranța că vom realiza acțiuni frumoase și va fi o colaborare frumoasă. Iar dacă domnul Șerban v-a spus dumneavoastră de ani de studenție, la Iași când a fost, și a adus aminte de ani de armată. V-am apărat. Așa. Deci, vedeți, și iată că, într-adevăr, confirm că domnul avocat se duce prin locurile pe unde a fost și își îndeplinește în oarecare măsură. Mai întâi le asum. Așa. Acea credință frumoasă de aducere aminte și pentru noi toți este așa un crez, acela de a nu uita și de a aduce mereu în actualitate și acum mai mult ca oricând, cei care slujim și avem misia aceasta și muncim în muzee, avem această datorie de a nu uita de unde am plecat, de a nu uita rădăcinile acestui neam, de a veni mereu și mai ales, cum spunea și domnul Șerban, pentru tânăra generație este absolut necesar să le prezentăm aceste activități care să-i aducă acasă, care să le întărească rădăcinile și întotdeauna spun că atunci când ai rădăcinile adânc înfipte în pământ, ori de unde ar bate vântul, oricât ar tuna, ar fulgera, noi suntem și rămânem aici. Așa că, din dulcele târgul Iașului, primiți urările mele de sănătate, de bucurie și împliniri, domnului director gândul bun de a colabora cu noi, cu cei de la Muzeul Municipal și acestor distinși domni, așa, să domnul avocat, da, domnul avocat, mai aveți un oraș sau veniți din nou și începeți campania? Târgoviște. Vedeți, așa. După care vom avea această expoziție și la Iași. Și la Iași, da. Așa că, mult succes, plecăciune fiecăruia în parte și cu consilier Felix Nicolai, cu care am colaborat foarte bine în timp. Și noi să ne spună. Da, să ne spună cu toate. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Permiteți-mi să adresez în numele preasfințitului Visarion, oaspeților de la Sibiu, domnului avocat, dumneavoastră tuturor tulcenilor, o zi frumoasă, un bine ați venit de la Iași, din țară, de unde ați venit. Toți preasfințitul nu se poate afla astăzi aici, după cum bine știți, se află la un hram în delta Dunării și mi-a cerut în mod expres Felix să fie acolo lângă Alex. Împreună cu Alexandru Chituță, cu domnul manager, am avut într-adevăr în ultimii ani, am avut colaborări fructuoase, nu numai cu el, și cu Iașul, domnul manager știe aici, am avut o expoziție itinerantă, Tezauri Episcopia Tulcii, care a mers prin țară și prin străinătate timp de 6 ani de zile. Și nu numai a mers și ne-am bucurat și de o frumoasă restaurare din partea Muzeului Național Bruckenthal. Acum, dacă îmi permiteți, aș face o subliniere, o corectură, sper să nu greșesc. Să știți că la Tulcea, Extremul Orient a mai fost prezent aici
e adevărat, nu prin Japonia, ci prin China. Cred că de 20 de ani de zile, domnul manager, sau poate mai bine, Tulcea este înfrățită cu provincia Suzhou, da? Din China și au fost mai multe expoziții de artă, de tehnică medicală, dacă mi-aduc bine aminte. Așa încât expoziția aceasta de stampe japoneze nu face decât să vină să întregească universul ăsta al nostru așa de variat. Sunt diferite. Da, sigur. Vorbeam doar de extremul Orient, prezența extremului Orient la Tulcea. Acum, domnul Ibrahim Cheita, dacă ar fi trăit aici, ar fi trebuit să audă ceva cu care se mândrea de fiecare dată. Spunea când a venit la Tulcea, între atâtea etnii, l-au întrebat, zice, numai tu mai lipseai, că erai negru, numai tu mai lipseai. Tulcea, așa cât este de mică, deci a beneficiat de așa efervescență artistică din întreaga lume și iată că acum cu această excelentă expoziție, o să o urmăresc cu atenție, nu face decât să întregească ceea ce mai lipsea. El nu mai trăiește, dar s-ar fi bucurat să vadă că este o etapă peste ceea ce el știa. A fost la dumneavoastră în birou. Deci, vă felicit pentru această expoziție. Știam de acum vreo 2-3 ani în urmă când am fost la Muzeul Național Brukenthal. Alexandru mi-a împărtășit ideea aceasta de a veni la Tulcea și iată că ea s-a materializat aici. Cred că o să fie ceva inedit pentru noi, ceva care o să ne întregească, o să ne bucure, o să ne dezvolte, o să facă în așa fel încât să căutăm mai departe această spiritualitate, această filozofie, acest devotament al samurailor și acest spirit de sacrificiu care ne este cunoscut și nouă. Vă felicit încă o dată, vă urez succes și sănătate de plină tuturor. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență. În camera alăturată găsiți un protocol organizat de Hotelul Europolis prin domnul Vasile aici prezent, prietenul nostru. Vă rog să vă mulțumim. Felicitări.